Ce vreau acum să fac cu Dani ar fi să îmbalotăm niște urât în ăștia. Adică dacă tot închiriem vreodată vreun plug sau așa, mai bine în sezonul ăla de arat, închiriez un plug și face și locul nostru. Să fac baloți. Da, mă zic ce face Dani. Mă se duce, mai strânge niște iar, mai face și el în balotul. Și ca prima combină nu merge atât. Trebuia să spamezi băieul ăla în continuu dacă vrei să mergi sau nu știu. Dar în jocul ăsta o fi lapte doar de la vaci sau o da și oile alea ca pe uite, sau ce o mai avea noi pe aici. Și cu apa nu mai, apa de râu, tată, de râu. Bagă butoiul râu, ia apă și te duci acasă. Salutare! Salut! Și bine v-am găsit la un nou episod cu Farming Simulator 22. Oameni, cum vedeți voi, s-au mai întâmplat destul de multișoare lucruri între timp. Am mai trecut acolo ceva timp, am mai făcut cu Dani misiuni de astea cu silici, cu nebuneli și după cum vedeți omul deja încă face misiune cu silici. De fapt asta e a lui. Ai și terminat-o, tată. Terminat. Da. Și eu am luat acolo o misiune de asta de era de recoltat. Și am de recoltat greu după parcela 20, dar ce e nou? Nu mai suntem pe minus. Asta e un lucru nou. Și ce e și mai nou? Păi că e combina asta e a noastră. Combina, o folosim noi în momentul de față, e a noastră. Am făcut și noi suficient bănuți din misiuni, din silici, din nebuneli, ca să ne cumpărăm și noi combina. Bine, am vândut și tot ce-i drept, am rămas decât cu tractorul la mare, nu? Și cam atâta. Da. Cu banii luat după alea, cu ce am mai luat cu Dani după balot și după misiunile astea sunt foarte bine plătite misiunile de balotaritate, adică 15.000, 10.000, 13.000, 15.000, 10.000, 13.000. Și nu mai zic că noi scoatem mai mult pe siligiul ăla, că am învățat să păstrăm baloții și bine când e prețul mai mare. Ai mai învățat și noi un picuța. Plus că am prins și reducere, toate cele bune. Ne-am luat și noi o combină, avem și noi combina noastră. E mult mai bine acum, mai în toate misiunile de recoltare. Păi cereale, cel puțin, că nu cred că merge să mă duc să iau bombacul asta, ca sigur nu o să meargă. Aia e specială de bombac. Da, toate misiunile pe recoltare le avem asigurate că combina asta nu e nici cea mai mică, dar nici cea mai mare. E ok-uț așa, nu e wow, da, nici foarte, foarte. Ce vreau acum să fac cu Dani ar fi să îmbalotăm niște urât în ăștia. Dacă ne lasă să îmbalotăm paiele de aici, ar fi super. Care luăm noi, dar nu sunt sigur. Dacă nu ne lasă, poate ne dau vreo misiune să îmbalotăm. Și paie. Vreau să strângem și paie, că noi mai strângem acolo silici. Tot strângem acolo silici și dacă mai făceam și paie, ne mai trebuia doar iarbă pentru animale. Vrem să luăm animale, vrem să luăm mai multe chestii, ne mai facem și noi niște bănuțuri în plus. A fost o cheltuială destul de mare cu combina asta. Am reușit totuși să reparăm și tractoreața și să... am făcut multișor bani, am făcut bine bani, nu pot să zic că n-am făcut. Am făcut și misiune, ne-a ieșit ochii din cap, dar am făcut și bine bani. Am luat și un ăla chiar de reparat. Ca să nu mai dăm atâta. Cel puțin așa zice, acum să sperăm că nu o să mai dăm atâta. Jocul zicea acolo la informații despre la de reparat că n-am mai plătit ăsta de repari, nu mai plăti mecanicul, repar tu singur acolo. Mă gândesc că nu ți-ar mai lua atâția bani. Sau măcar să nu ți-ar lua deloc, ar fi și mai bine. Da, asta n-am de unde să știu. Să vedem și noi că nu să reparăm prima dată ceva. Sper că nu e cum e cu apa, deci că e punct de apă și după aia când te duci îți ia bani ca să iei apă. Da. Sper să nu fie și ăsta, decât că l-am adus mai aproape și nu ne mai duce până la magazin. Că am băgat bani în el destul de... Nu e mult, dar costă și ăla. Și roșiile. Facem bani și cu roșii acum. Avem seră, suntem bogați. Suntem bogați, dar nu mai putem. Tot avem un împrumut la bancă, că ne-a plătit împrumutul, de unde e atâția bani.
Plus că dacă ar fi să strângem bani să plătim acel împrumut, n-am mai cumpărat nimic, n-am mai face nimic. Am stat pe loc să plătim împrumut. Deocamdată rămânem așa. Am zis că știu că eu principal am avut ideea de a lua în fiecare cele mai mici vehicule ca să avem noi din toate. Nu știu dacă e cea mai bună idee, pentru că efectiv plugul ăla o să stea acolo mult și bine până o să fac eu de nou locul meu. Nu mă duc eu cu plugul ăla micuțul să fac loc în altă parte. E greu să faci cu el. Deci că dacă tot închiriem vreodată un plug sau așa, mai bine în sezonul ăla de arat, închiriez un plug și facem și locul nostru. Deocamdată. Adică nu sunt chiar așa necesare itemele alea. Bun, hai să luăm tractoarea asta. Asta e, mă? Nu e asta. Asta e. Noapte. Ce să faci? Dacă e noapte. Noapte e noapte. După cum vedeți, aici nu mai avem nimic, mai avem decât câțiva baloțași aici. Mai sunt câțiva, dar mai așteptăm să mai crească un pic prețul să-i vindem. Am luat baraca asta de aici. În rest, nu mai avem absolut nimic. Am vândut tot și plug și cositoare și... Am mai făcut și cu locul nostru, să știți că și după anul nostru am scos acum niște silici, mai ales că am mai acceptat cât un contract în greșeală fără să împrumutăm alea și apoi a trebuit să împrumutăm noi articolele respective. Adică am dat accept fără să împrumutăm articole de la ei. Și dacă le-am împrumutat, am mai cosit și la noi, am mai făcut și la noi. Ce mai tată, am jucat cu Dani destul de mult și am rupt tot ce se poate rupe. Unde se putea face un bănuțul, am fost și noi. Pa. Da. Dacă am luat curba, de zici că aveam 20 de remorci. Hai de tată. Hai de aici cu remorcuța asta. Avem aici o remorcă. Să o luăm de aici și să mergem să încărcăm nebunia aia. Vedem, poate mai scoatem și cu ăștia niște bani. E super. Zic că mai scoatem. Ne dă misiunea aia extraordinară de mult, dar ar putea să ne mai rămână de recoltă. Și cu ce ne mai dă de recoltă, măcar să facem și un 5-6 mii acolo. Cu totul, cred că ieșim binișor. Trebuie să strângem acolo să avem vreo 20.000 cel puțin. Își de iarnă. Eu că e jumatea anului, dar totuși trebuie să-i strângem de acum. O să fie o perioadă în care o să avem foarte multe misiuni, cum am avut mai devreme, au avut multe misiuni de fertilizat, toate nebunelele pământului. Bine, că fertilizată până ne-am dat noi seama că putem să luăm mai bine pe lichid decât pe solid. Da. Este la început, până ne mai dumerim noi care-i treaba, mai durează un pic. Da, am făcut și cu fertilizare, am făcut și cu pilvire sau ce e aia. Apă acolo. Și nu ne prea plătește cu nebuneala aia prea mult, dar să-și ia niște bani, gen dădea misiuni, timpul pe 1 sau 0,5 chiar, cum avem și acum, avem pe 1. Pagă tată pe toate. Ce-ți dă, aia e mai redus, că avem și noi să folosim, dacă n-avem, n-avem. E bine că am luat și noi, avem și noi o compină acum. Cred că mai mult pe asta ar trebui să te axezi prima dată când te apuci și îți faci o fermă pe farming. Deci la început, cred că în banii aia puțin pe care ți dă jocul, cel mai mult ar fi să te axezi, nu știu, să-ți iei o combină. Ori pe recoltare, ori pe sezoanele astea. Astea de misiune, asta, cred că astea sunt cele mai importante să le ai. Astea sunt cele mai importante. Am spus că plugul și cu astea degeaba le ai că... Bă, dacă aveam de alea mari, pentru tractorul ăsta mare, da, era super, că se merita. În momentul în care venea sezonul ăla de da cu plugul, nu știți voi că sezonul, că mai un pic și o să urmeze, cred că, în curând.
Am mai recoltat noi piși pe acolo, am recoltat tot orzul. Tot ce a fost orz, a recoltat cu Dani tot. Acum la grâu și la astea, nu prea avem terenul ăsta de grâu și al nostru, că doar noi ne-am decis să punem grâu, dar o să mai vină încă o tură de, cred că Bumbac 300, am mai văzut că am mai avea. O să mai vină. Bine, pe ăla cu Bumbacul, am spus, nu putem să facem cu sala. Gândim ce merge să facem cu combina noastră. Multe de balotare. Pale de balotare sunt cele mai șmecheri. Mai ales că la perioada de timp de ea. Același teren. Dacă practic aștept să crească iarba, cât durează, nu știu, o lună, jumătate de lună, cât o dura să crească iarba. N-am stat să mă uit să văd cât durează, poate unii dintre voi știți, dar alea de balotare am primit de 2 ori, cred că, până acum. De când tot fac cu Dani. Dar tu ce mai faci acolo? Trâng ăsta iarbă. Ah, Să fac baloți. da, am zis ce face Dani. Mă uiți să duce, mai strânge niște iarbă, mai face și el un balotul. Mai punem acolo la vânzare. Din cine mai cumpăra, dar am văzut că poți să investești în niște chestii gen panouri solare, nebunii de astea și nu că e un panou sau ceva de genul costă vreo 80-90 de mii. Sunt destul de mulți bani, dar ci că ne-ar da 1000 pe lună. Dacă stai să te gândești așa, ar fi o investiție bună. Că dăm noi banii odată, dar după aia ne plătește și împrumutul și mai facem și niște bani în plus, așa pasiv, în fiecare zi. E că jocul e bazat pe mai multe chestii și pe fabricile alea ce am văzut eu, că avem multe fabrici. E să faci ceva bănutul și apoi să investești în niște fabrici, în ceva, ca să tot scoți mai mult, în ce în ce mai mult. Da, tata, ai încercat să faci baloți de paie până acum? N-ai încercat, nu? Nu. Eram curios dacă o merge. Cred că merge să-l strânge după locul ăsta. Nu zic că nu e locul nostru și nu merge. Mai ai făcut și dâre de aici de paie. Uite, ce te-ai oprit. Ia uite-mă. Ai luat-o pe urma la Noranăș. Arată asta sub volanul, aia ar fi și mai nasol. E să încerci combina asta, bă, Danita. E mișto? Bă, nu știu, mie îmi place. Mi-aduce aminte de aia de... Am folosit-o noi atunci, știi, cu masca aia mare. Am făcut o combinație cu Dani. Am avut pe alea de ors. Am cumpărat o mască mare. Mai știu de ce era de clas, nu știu de ce era. O mască gigantică. 10-12 metri, nu știu cât avea. Și am împrumutat articole, știi, voi, că ne dă la o de-asta. Și practic ei ne-au dat o combină destul de potentă, nu mai știu care dintre ele au fost, dar cred că avea vreo 300-400 de cai pe acolo. Cred că era aia de până în asta un John Deere sau ceva de genul. Nu, Holandul ăla era. Da, New Holland era și mai jos, cred că. În orice caz. Și acele latele mele le-am dat accept. Am văzut noi că merge combina aia cu masca aia mare, dar am promutat-o noi. Nu știam sigur dacă merge la început, că noi mai încercasem o dată cu prima combină. Și ca prima combină nu mergea atât. Trebuia să spamezi băiul ăla în continuu, dacă voiai să mergi sau, nu știu, împici cu tractorul, habar n-am. Deci de merg nu mergea. Da, na, și prima combină are vreo 170 de cai, aia New Hollandul ăla de vorbim are vreo 300 și ceva. Dacă te-ai să o iei așa, e aproape dublu. Dar ideea e că mergea și mergea bine. Și le-am făcut la rând. Mi-am acceptat 3 misiuni, cred că o dată, și după aia mai venit una, ceva de genul. Am făcut efectiv la rând.
A mers bine. Că așa zicea Dani și acum, bă, da, dacă luăm noi cu combina asta, am luat acum, nu luăm noi o mască de aia mare, hai să o luăm pe ultima. Hai luăm pe aia de 15 metri. Am las așa, nu mai, e ea complet, avem și noi una complet. Bine, probabil o să luăm o mască de aia să închiriem când o să avem un sezon de la numai de recoltare. O să legăm de combina noastră, să ne mai batem capul, dar... Deocamdată, nu știu, parcă când e complet, e altceva. Oricum, combină mare, acum nu știu să zic că o să-mi iau sau nu o să-mi iau, dar parcă aș prefera să mai am una de asta mică. A mai mică. Cum e asta, sau un pic mai jos, un pic mai sus, nu prea aș vrea că e mai scumpă cu mult. Da, cred că mai bine ne luăm două de astea decât să ne luăm una de aia mare. Foarte scumpe tot, foarte scumpe. Mai e și masca aia și aia scumpă. Nu știu, oamenii ăștia au pus niște prețuri acolo, dar să faci bani pentru... să faci bani pentru o combină din aia doar cu misiuni în mare parte și, bine, și pentru de silici, care ne-a săltat mai. E destul de greu. E mult timp de pierdut. Dar nu ne-am băgat noi, nu prea știm noi cu fabricile alea. Eu cred că la alea e secretul. Că la fabricile alea e secretul, că am văzut că e mult mai mult pe producție jocul ăsta, nu ce-am. Și cu sere și cu energie și cu toate astea. Nu știu, voi care știu ca jocul, ce fabrici recomandați? Ne lăsați-ne și noi acolo în comentarii, știm și noi. Adică cu ce ne-ați recomandat să folosim acolo la început, ce fabrici, ce nebunie să luăm. Ne-ați stricat niște sfaturi. Mai scotim și noi din timpul de a încerca pe pielea noastră, cum ar veni, că o nimerim și noi până la urmă pe aia bună, dar până o nimerim, cheltuim niște bani și jucăm cam mult. Dar am văzut acolo o fabrică cu căpșune și cu încă ceva. S-am gândit că dacă noi tot avem căpșune, am putea să vă luăm pe aia, dar nu știu cât de rentabil e. E una care vrea lapte. Deci am văzut. Dar în jocul ăsta o fi lapte doar de la vaci sau o da și oile alea ca pe uite, sau ce o mai avea noi pe aici? Nu știu. Dacă am văzut și oi, nu știu dacă are și capre, dar oi am văzut sigur. Oi sunt sigur că știu că e o fabrică de aia de lână. Uite, ar fi și asta o idee. Dar bine, trebuie să luăm întâi oile. Să vedem și ce înseamnă să avem oi, că dacă ne rupe la întreținerea lor. De și la câte misiuni de îmbalotare avem și că mai avem și noi zona noastră pe acolo cu iarbă. Au, cred că avem probleme să întreținem oile. Mă gândesc că nu cere decât iarbă în mare parte. Puțin până cu așa era. Iarbă și apă. Și cu apa, nu mai, apa de râu, tată, de râu. Bagă pe râu, ia apă și te duci acasă. Nu vă cumpărați de la apă, că plătiți de... Nu știu, de apă, bani, apă. M-am tras conductă de la rețea. Bun. Păi, eu zic că o să rămânem aici cu acest episod. Nu știu dacă e prea lung sau prea scurt, că nu m-am uitat, dar eu zic că e suficient. Pentru că, oricum, cred că v-am plictisit un pic, dar am vrut să mai știți și voi ce s-a mai întâmplat și cam ce facem noi pe offline pe jocul ăsta. Hai mă, treci, tată, Victor Duba.
ca să vă mai arătăm vouă ceva progres sau uite cât s-a mai muncit aici pentru combina asta. Pentru că practic ăsta a fost, să zicem așa, munca noastră s-a dus în combină și repararea tractorului ăluia în mare parte. Acum vedem. O să fie pe viitor, ne mai gândim, dar am vrea și ceva care să ne aducă bani pasiv, că bani cu banii ăștia făcuți de noi e mai greuț. Bun, până data viitoare, dacă v-a plăcut acest episod și dacă vă place seria de farming, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați la canal, apăsați și pe clopoțelul acela pentru a fi notificați în momentul în care o să postez un nou episod. Aveți linkul la grupul de Discord în descriere, iar noi o să ne auzim pe data viitoare. Pa, pa! Pa.